Bine v-am găsit la un episod din multiplayer. De data asta suntem cu Robi și jucăm Bill Better. Da, e șmecher. Salut! Trebuie să facem o trupă de rock. Stai. Nu. Bă, știi ceva? Tu faci ceva instrumente și eu fac telespectator. Cum ar fi sala. Dar nu, e greu să faci, zic eu. Ok, las că vedem noi cum facem. Bun, o să punem pe jos negru, pentru că așa e la rock. Nu, ce m-am speriat, am zis că am eu vreun bug. Ok, am zis că fac o chitară. Red. O să luăm red de ăsta, red de Băi, ăsta. Cani, a venit vacanța, băi. De 3 zile. De 2 zile. De 2 zile, da. Ok, corzi. Deci o să luăm white. Vezi, poate nu-ți iese. Stai mă că nu mai știu cum să scriu white. O să-mi ia să mă las. Că știu eu ce fac. Ok. Eu nu știu ce. Păi, vezi să nu-ți iasă ție. Aia nu e o problemă, că știu deja că nu-mi iese, deci... Păi... E ok atunci. Zic eu. Vezi că știi. Ok. Asta, dacă nu v-ați dat seama, e o chitară. Începutul unei chitare. Ce? Trebuie să le zici ca să-și dea seama, nu? Păi e normal, deocamdată nu seamănă cu nimic. Ok. Eu zic că e ok deocamdată. O să punem Și la mine e destul de ok. Pentru ce te așteptai ok, nu? Da. Ceva genul ăsta. Zici că e începutul unei săbii foarte ciudate. Da. O să punem și pe aici. Tobele sunt gata. Toba bonjo. Ce asta, bă? Las că nu-i terminată. Așteaptă. Eu fac un microfon. Un microfon. Ok. Și acum vine partea mai grea. Cea în care nu o să-ți iasă nimic. Exact. Vezi că știi. Ceva genul ăsta. Zici că sabie, pe bune vorbesc. Pac, pac, pac. Pac, pac. Bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Doamne, ești că e un cârlig. Ești ca un cârlig. Păi, puteam să jur că nu-mi iese. Aveam o idee în cap, dar degeaba. Nu ți-ai zis. Deloc. Bă, pierdem. Bă, zici că sunt tobe Tongo sau cum se numeau alea, Pongo, Tongo. Păi da, așa am vrut să fac. Doamne, iartă-mă. Bă, seamănă foarte mult cu o lopată, deci când trebuie să facem o lopată, încerc să fac o chitară. Sau un topor, bă, am avut cu Tibi de făcut un topor și vedem ce ne-a ieșit. Da, păi Tibi face numai prostii. Eu am jucat cu el și făcea numai prostii. Nu m-a ascultat deloc. Și de-aia pierdeam. De fapt, nu e și eu șmecher, dar nu m-a ascultat. Pac, pac. Ba, pe bune, bă, zici că e lopată. Stai. Iron. Eu fac un microfon aici. Uite, mă, trebuie să facem simetric. Păi ce aia, mă? Taci. Sapă. Știu. Ești sapă. Știu. Încerc să fac tot ce e mai bun. Ok. Bă, nici acum nu e simetric. Ce asta, frate? Bă, oricum nu ți iese nici simetrică. Știu. Pe voie. Deci că pe o lopată, serios vorbesc. Ia uite aici microfon. Ești ca înghețată. Știu. Te ciuperci. Ok. Oh, doamne. O să pierdem, Robi. Cu regret îți spun că o să pierdem.
Bă, ai că arată bine, mă, taci. Înghețat. Bă, trebuia să-l Da. faci cu gri acolo sus, mă. Și jos cu alb. Bă, eu încerc să fac simetric, dar nu mi-e de nicio culoare. Nici de albastru, nici de roșu. E, lasă așa. Oricum, mai pui la cârlig lucruri. Ok, punem și aici. Punem și aici. Măcar să arate o țără. Da, o țăra cârlig. Stai, am o idee. Cum să fac? Fac... Și Bă, un să mor minut eu. pe bune? Un minut? Deja? Mai bine spargi-o repede. Stai. Stai că am o idee. Cum să fac mai Bă, bun. spargi-o, bă. Păi, și n-am făcut nimic. Stai că știu cum să fac mai bun. Bă. Da. Ia să mă uit la ăștia, trag cu ochiul. Uite cât sunt... Eu trag cu ochiul. Mi-a venit o idee ce-au făcut ăștia, da. Uite ca bird. Ia să facem o chestie. Uite. Pac, pac. Băm, băm, băm. 15 secunde, mamă. Doamne, mor aici. Bă, măcar mi-ai și ceva aici. Uite, bă, ce top am făcut. Bă, la tine... Bă, ești nebun. Ăștia ne dau super pup. De sus arată chiar foarte ciudat. Bă, deci dacă ai chitară, eu mă puș. Nu suntem primii, sper că nu suntem... Bă, dar nu văd nimic. Ce să... Wow, lăutare! Asta vrea să zic că sunt lăutari. Ok, da, Bă, mă. pe bune, super pup, nu mi-a plăcut deloc. Oh. Erau lăutari. Ce-au că ăștia? Doamne, super pup. Doamne, iartă-mă. Tu n-ai înțeles, bă. Da, le-am dat super pup că nu era terminat. Uite, după asta m-am luat eu. După ăștia m-am luat eu. Doamne. Da, bă, ce șmecher arată, ăștia merită un ok. Da, e Ok. cam puțin. Nu prea. În Da, e 5-6 cam minute. puțin. Trebuia să-i dau pup. Ce ăsta? Bă, nu înțeleg, mă. Pup. Îi dau totuși. Dar nici omul nu-mi place, e pup. Uite și urta Nu-mi făcut place, omul. nu-mi place. What the fuck? Ce e asta? Super pup. Logic, ce e asta, frate? Război sau ce? Cred că scrie ceva. Nigga go die. Ia uite aici microfonul meu. Bă, microfonul ce e și șmecher, Uite-te da? în ce. Și toba e și șmecher. Tenis. Tenis, cică! Bă, nu e de tenis, era... Tenis. Bă, trebuia să facem oameni, că trebuie... Nu super. Ba da, super pup, că nu a făcut nimic ăsta. Pe bune. Scrie ceva. E boia, nu Da, știu. nu. Bă, mamă, bă. Da, e rock Și-a ăsta? făcut fain, Eu nu prea bă. ascult rock, da. Good. Cred că e Google. Ba nu, Cred că îi dau epic, frate, îi dau epic. eu am dat good. E, nici de epic. Ce să-i fain? E Bă, good, doamne, da. iartă-mă, ce ochi are ăsta. Și ăla nu e terminat. De fapt, ok, Ok, ai ok. Uite aici paletă de baseball, bă. Du-te, mă, că e mai faină ca a ta. Bă, pe bune vorbești. Dar, mă, chitara e faină. Fapt, zici că e un bou, da, e pup. Nu i-am dat nimic din greșeală, am uitat să-i dau. What the fuck, o scenă? Ce-i bă ăștia? Bă, ideea recunoaște că e șmecheră. Ideea, dar... 9, am luat locul 9. Hai, mă. Da, la astea le-am dat epic. Da, N-am, frate, da, au meritat. Nu, hai că mai băgăm unul. Da, nu opri filmarea, mai filmăm. Nu, mai băgăm unul. Ok, hai că m-am dus în hub. Eu mai nu. băgăm unul. Ok, suntem pe Hypixel ei. Ok, team, uite aici. Hai. Te-a băgat? Da. Ok. Uite-l pe robițu. Dă-te. Viking. Un viking. Mamă. Am Da, o idee. hai să facem, lasă-mă, eu fac un viking, dă-te, că eu știu. Nu, bă, să facem o corabie, zic eu. Da, mă! Păi, Da, mă. ar fi super tare, am luat good. Cel puțin good. Ok. Ia uite.
Las că, uite așa am eu o idee. Uite la mine, uite la mine. Da, cu Ăsta lună va de fi. asta. Eu zic mai bine cu lemn de ăsta. Că așa era pe vremuri, cu lemn, nu cu lună. Că se Las, nu făcea. contează, că ăștia oricum nu o să voteze din ce-ai făcută. În fine. Hai că eu am o idee aici. Așa, uite, asta vreau și eu să fac. Păi da. Uh, 4. Da, 4. Bun. 4 cu totul, nu. Uite aici. Hai că eu merg în spatele tău și mai jurez. Ok. Da, eu zic să o faci mai lată încolo. Că așa era atunci, știu Nu eu. mă, uite ce faine, uite-te sus ce Zici șmecher că e e. corabia lui Noe, bă. Iisus Hristos. Hristos, corabia lui Hristos. Stai așa. Uite aici, mai facem chestia asta. Stai, mă. Ok. Bă, e simetric, e bine. Da, da. Aici sunt de 4, parcă. Bun. Pac. Hai, bă, poate câștigăm și noi ceva. Parca lui Noe. Parcă lui Hristos. Bă. Se duce. Da, băi. Perfect. Hai să o umplem. Și am eu o idee de design, fac un... Și eu am o idee de design. No, Eu fac așa, pânzele. Păi da, pânzele vreau să fac. Da, în fine, las că fac eu ceva acolo. Da, eu zic totuși că cu lemnul ar fi mai bine. Că... La, acum ce vrei să dărâmăm tot? Nu, dar nu. Dacă ar exista un buton de delete. Tu La n-ai data trece care o să știm. Dar nu, că oricum ăștia nu o să voteze pentru din ce ai făcut, cum arată. Da, știu, da. Era mai bine că, oricum, sus trebuie să facem cu lemn. Zic Cum eu. o fi? Păi ăsta e pontonul ăla, zic. Păi pontonul e făcut de asta. Aoleu, bă, dar de ce trece timpul așa repede? Ce, ăștia nu știu cât e o secundă sau ce? Cât o fracțiune de secundă e o O, secundă mai e sau ce? mult, mă, 4 minute. Se duc greu. Că chiar bine, zic eu. Într-un minut, uite cât am construit. Da, da, totuși. Na. 5 Da, minute erau pe ăla normal. Hai mă că am făcut bine, mă. No, eu fac partea din față. Ok, eu mă apuc de altceva. Am Pun spart. carduri așa pe margine. Da, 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 Știi? păi... Da, nu peste tot. Uite până la lemnul ăla care l-am pus eu. Uite până aici, până aici. Hop. Uite așa. Ok, pac, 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 pac. Bun, bun. Bun. Aici o să vin așa. Am o idee. Pentru că am picat la Build Battle să facem vikingi, o să facem și pe single player o corabie de vikingi. O să faci. Schimb de Robi. Da, o să fac. Poate o să facem amândoi, poate intri la mine. Poate. Dacă reușim. Dacă știe cineva să lase în comentarii. Da, adică Rare sau Raul. În fine, nu contează. Oricum o să ne uităm pe net. Nu e mare problemă. Da. Sau o să creăm un server. Sau îl plătim, dar nu avem bani. Suntem săraci. Ok. Eu am o idee aici care mereu va merge, deci stai un pic. Așa, la intrarea. Și lasă, nu fac acoperiș, nu fac acoperiș. Nu fac. Bă, în față știu eu că aveau ceva... Aveau, mă, niște, uite așa, mă, hai încoa să vezi la mine. Stai, că știu eu. Fac eu acum. Uite ceva genul ăsta aveau. Uite mă, așa aveau, parcă. Ceva genul ăsta. O sirenă nu știu să fac, așa că mai bine las. Bă, eu fac... da, păi așa. Eu fac chestia aia mare cu steagul. Pânzele. Da, pânzele, în fine. Nu contează. Zic că e ok atâta, nu? Ce? Nimic. Mă uit cum construiești. Ce, nu-i bine? Ba da, foarte bine. Bă, da, pânzele o să le fac în greu.
Păi mai avem un minut aproape. Păi, Fă ok. mai mic, mai bine, și ceva mai mic Păi și da, mai da, de... da. Am eu o idee super șmecheră, dar nu știu dacă... Ar fi urât să nu terminăm. Păi logic. Ne-ar fi ieșit șmecher, dar nu terminăm. Da, mă, perfect, așa. Zici că e cruce. Nu, e bine. Uite așa, un pic mai mare, să le mai mari. Ok, las că le fac eu mai mari. Deocamdată le fac așa ca să fiu sigur că avem timp să le terminăm. Și cu lemn de la neprelucrat pe lângă. Înțelegi? Uite așa zic eu că e ok. E perfect, nu mai fac nimic. Lasă așa. Un minut, hai că ne ajunge timpul. Măcar să termin asta. Păi și fă tu acolo un volan de la, un volan. Da, Da, chestia de aia. Fine. o cârmă. O cârmă, așa, nu un volan. Bă, eu zic că e super ok. Ne iese chiar bine. Ai, bă, că ne ajunge timp. Brici. Merge, cum să nu. E perfect. Oh. Hai să punem niște sotemp aici. SPA1. Stai că nu mai am timp. Măcar unul să pun aici. Fac. Gata, mă. Am făcut un villager. Ăla e capitanul. Hai, mă, hai că ne ieși bine, mă. Da, logic. Super tare încă. Da, și ăștia au avut aici. Dar nu e așa de... Nu. O, ce urât a ieșit omul. Ia uite, bă. Bă, ăla zici că trage cu pistol dacă te uiți din spate. Zici că trage cu mitraliera. Da. Bă, mamă. Ăsta e Google. E Google. Da, nu, mai mult ăsta e un om al peșteri, un naufragiat. Deci, super pup. Da, E un naufragiat. Îmi place. Asta ce e, mă? Nici n-au pus apă pe jos. Ci A, că mă, am înțeles-o. Ribi, Bibi. Bibi. A, mă, e o cască de viking. E ok. Păi am dat super Ia. pup. În O fine. să Bă, doamne. Hai să-i dau ok, că parcă. Dar zic că e Nu un știu, eu îi dau topor, pup pe... Păi da, asta nu mi-a plăcut. Toporul ăla. Ăsta câștigă, stai să vezi că ăsta câștigă. Nu cred. Dar n-a terminat pe mână. Zici că are pantalon de lemn. Da, îi dau gol totuși. Să nu... Da, ok. Bă. Villager baby. Ce e ăsta, What the frate? fuck? Asta e o vikingă sau ce? Hai să fim Că totuși nu-mi ok. place, mie nu-mi place. Da. Bă, urât. Uite. What the fuck? What the fuck? Ebola. Super pup. Ebola. Uite, bă. Cancer. Cancer viking. Doamne. Mamă. Ăsta-i da. Merită, ok. Good. Ok. Nu, ok. E ok. Îmi place parca, da. Da, e fain că a făcut steagul Suediei. Ăsta zici că e Obelix sau Asterix. Păi... Hai să dăm totuși ok, dar nu prea-mi place scutul ăsta. Nu-mi place deloc, așa că i-am dat pup, ca să nu fiu nesimțit. Asta E așa... Bă, dar de ce nu se încarcă ceancurile? Câte ceancuri ai? Bă, când am făcut chestia asta mă gândesc la Hexit. Bă, asta e a noastră, mă. Prea șmecheră. Capitan. Trebuia să-i punem numele. Ia, facem 3 uri cu el. Bă, cred că câștigăm. Stai, zici că scapăm. Nu câștigăm, bă, stai liniștit. Bă, da, ne-a ieșit șmecherul. Pup, că nu-mi place. Na, 4, am luat locul. Bă, dar ăștia dau super. Ăsta câștiga, mă, frate. I-am dat gut, dar nu merit. Nici n-avea o mână, serios. Chiar că, bă. Asta zici că e periuță de dinți. What the fuck, ce lag. Te pune? În fine, o să încheiem episodul aici pentru că, da, sunt deja cam 20 de minute. Sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut nu uitați să dați un like și un subscribe și da, salut!